Ieri noaptea am primit o veste minunată pentru sfiniceni. Neću da se hvalim, ali jučer sam dobio jednu dobru vest za ljudi iz Sjenice. La actualul congres internațional al smochinelor din China, Na internacionalnom kongresu smokvi iz Kine s-a stabilit că următorul congres va fi în România, la Universitatea de Științe Agricole București. Oni su dogovorili da sljedeći kongres će biti u Bukureštu, na fakultetu iz Bukurešta. Și în Sfinița, deoarece Sfinița este capitala smochinului din România. I uz vas će uvijek biti vaš generalni konzulat u Temišvaru kao i ambasada u Bukureštu i neka živi srpsko-rumunsko prijateljstvo. Personalități marcante ale județului, din Parlamentul României, din Ambasada Serbiei, fapt care certifică respectul care îl poartă acești oameni și respectul pentru toți ceea ce faceți.